Worldwide, traditions make up our cultural DNA. They are influential to the way we socialize, to our food, our values, and our way of life. In this video, I will be traveling to Romania to discover old rituals and learn about Christmas traditions from my family. De când ai zis că e? Câți ani are? Cred că are 100 de ani. Ce tare! Hei! It's been months since I saw my family last, so hugs are in order. Bine ați venit! Să rămână... Sunteți pregătiți să sărbătorim? Te-ai să arăți foarte frumos. Puțin. Hai, la mulți ani! Noroc, la mulți ani, să fim sănătoși. Care este cea mai mare bucurie de sărbători? Să fim în familie, cea mai mare bucurie. Să fim cu toți. Cum vă pregăteați de sărbători? Casa trebuia să fie curată, aranjat, tot frumos, pregătită pentru musafiri. Cu tot ce aveai mai bun, puneai, o decorai. Țineam post, mâncam, da, mâncam de dulce. În brad, noi copiii, vopseam cu bronz, care dădeam ușa la sobă și vopseam nuci. Și puneam așa câte un cuișor și agățam cu un fir. Făceam lanț din hârtie creponată, Noi n-am bomboane, făcut niciodată. prea puține. La mine în familie nu se făcea pom, nu se făcea nimic. Deloc. Nu se ținea... Dar noi am făcut, făceam și când era sora mea acasă. Mergeați cu colindul când erați mici? Da, am mers cu colindul, am mers până eram măricică. Da. Era un obicei pe mana porcului, era șoriciul care era așa și pe din fiecare da organe câte puțin carne și asta era pe mana porcului. Mai multe bucăți și din carne și din organe, câte puțin. Și ce se întâmpla? Se adunau Și cu- oamenii? și cu Da, apitură. da, oamenii care ajutau la tăierea porcului să cinsteau cu țuică, cu astea și cu Chemai un vecin, o rudă, ca să te ajute. mămăligă, cu tochitura asta care să făceau organele astea și vin. Trebuia 3-4 Acestea. persoane să pui porcul jos ca să-l tai. Că altfel fugea cu tine. Da. Și care sunt niște mâncăruri tradiționale de Crăciun? Păi e piftia, sarmale, cârnați, tobă, lebăr. Cartaboș. Da, asta. Și ce este piftia? Piftia se face din căpățână, Picioare, picioare, Urechi. Da. să fierbe toate, dar până la urmă le iei și le tai mărunt și păstrezi apa aia în care ai fiert. O fierbi mai puțin, o strecori, o aranjezi și pui în aia și ca să ea se Rămâne încheagă. gelatină de la ele. Și cum se încheagă, cu la Se încheagă zeama aia. mai se încheagă. In our house, making piftie is a process that is closely supervised by our quality control team made up of our family dogs, Oli and Lea. Există tradiția cu vâscul? Cu vâscul a apărut mai târziu cu vâsc. Nu. Când eram eu copil nu erau chestiile astea. Că este o plantă, cum să spune, parazită, așa, Da. mamă. Nu, da, pe ea păstejar pe asta, aia și bobițele alea înflorește de Crăciun. Și care sunt niște superstiții care au legătură cu perioada asta? Să ai bani în buzunar, Da, nu, da. să pupe familia. Vizite, adică mergeau, se adunau văr, frate, prieteni, se adunau cu toții. În special la părinții, care era bătrânul, care În era special la la- aia, se da. duceau copiii. S-a adunat mulți la casa bătrânească, cum să spun. Da, s-a adunat toți. Și gătea toată lumea sau gătea cineva, gazda sau? Gătea, Gătea dar nu era fiecare, așa ca acum. fiecare- Cu fiecare- fel de multe, mai simplu era înainte. Nu era ca acum să faci Cozonac care se făcea de asta, cozonac, de Crăciun. turtă, se făcea pâine la vatră, cum se spunea. I get the warmest welcome, and it feels great to be at my parents' house around the holidays.
But we have no time to spare, as we have much to prep for the big celebration. I will assist my grandmother in making a traditional Christmas sweet loaf, kozonak. In Great Britain, the first recipe of kozonak appears in the cookbook in 1718 with the recommendation to be baked in long and narrow forms, a recommendation that remains valid nowadays. A similar Italian dessert, panettone, whose recipe was shared and adapted in Eastern Europe following the Roman occupation, is often mentioned as a starting point for kozonak. The recipe can differ by region and household, and I learned that the recipe my grandma is following has been in the family for over 100 years, being passed down through generations of talented women. Spune-mi despre povestea rețetei, cum a ajuns la tine? Mama mea cum a ajuns la mine, noi dimineața când ne sculam, plecam cu bună dimineața și mama cocea cozonacul, vedeam că era o plită, cum era gazul acolo, o plită, se vedea focul în ea, lumina închisă, ne sculam dimineața să plecăm la bună dimineața, cu trăistuțele de gât, plecam și ea făcea cozonac în forme de rotunde de aramă, făcea un colac, 2-3, era așa o frumusețe rară. Și făceam copai de lemn, așa se numea, copai de lemn, făcea de 10 kg de făină și îl bătea și îl frământa, o frumusețe și o bunătate ieșea. Și am luat și de la mama mea și de la mama soacră și am combinat și a ieșit cozonacul pe care îl mâncați voi astăzi. Care e cel mai bun? Care e cel mai bun? My grandma is explaining that first we need to prepare the sweet dough, which is obtained by mixing milk, yeast, eggs, sugar, butter with flour and allowing it to rise before baking. Gălbenușul separat. The order in which the ingredients go in, the temperature of the milk and the butter are very important. So my grandma is allowing me to observe the steps she's taking in the hope that I too will learn the family recipe and transmit it to future generations. Aici sunt 3 kg. And then she's gonna start mixing in with her hand. Okay. So the reason they're separate is because for the yeast you need lower temperatures. Okay. Because otherwise, if you burn it, then it's not gonna grow. But for the flour, you need higher temperatures. It's the man who has to mix it in, and the legend has it that he needs to stir until the first sweat starts falling down. But Uite, Ionuț. Grandpa plays an important part in the process as someone needs to hold the bowl for Grandma, who is doing nothing short of an arm workout to mix everything properly. While the dough is proofing, we are preparing the cocoa, nut and rum mixture. After a couple of hours, the dough doubled in size and we are ready to start spreading and rolling. My grandma adds extra walnuts for texture and explains to me that traditionally you can also add raisins, but since none of her grandkids like dried fruit, she's going to skip this step. Once the cocoa mixture is spread evenly over the dough, you need to wrap it tight and place it on a greased bread tin and let it proof for another hour in a warm place. Once baked, this is how the kozonak will look like. But there's a catch. No one is allowed to have any until Christmas morning. Hard work, however, doesn't go unrewarded, and Grandma sets dinner for us, and we're joined by my parents, sister, and my American husband, who is about to be introduced to some traditional Christmas so treats. it's going to be your first time trying vishinata. How do you feel about it? Talk to me afterwards. Okay. Adventurous. do you know what vishinata is? No. Not yet. I don't. It's like fermented cherries. It's Okay. sweet and very high in alcohol. Sănătate și la mulți ani. Sanitat? Să trăiți, mama. Să trăiți, mama. Vishinata serves as an aperitif and goes great before and after soups.
An alternative for the brave would be tsuika, which is much stronger and resembles vodka. In the winter, we usually have mulled tsuika, which is prepared by boiling tsuika with peppercorns and sugar and drinking it hot. It is guaranteed to warm you up and believed to heal mild colds and winter blues. You thought the Vishnata was slightly too botanical. Yeah, not Usually fermented you from need cherries. with cherries, you let cherries to ferment. Right. Then you put alcohol, 96% Yeah. proof, alright? Right. On top of that, Mari, you ce mix ne it. friptura sau... Uite, ăsta e piept. Și Da, am pus îmi place destule. mult cu zarzavat. Deci, ce e asta, mamaie? Ciorbiță de pui cu dovlecei, cu morcov, cu țerină. For starters, it is a Romanian tradition to have soup. Having soup for lunch is a big part of our culture. And growing up, this is what I had every day. Grandma made one of my favorite soups with chicken and borщ. Borщ is a fermented grain drink which is added to soups to make them sour. We call regular soups supa and sour soups ciorba. It's one of my favorite soups. Sour soups, either with beef or chicken. So grandma always makes me chicken and dad always makes me beef. Sunt mai multe legume. Andy, what was your first impression Nu mai pune. Of which one? of the ciorba de pui? Oh, foarte bine. Tataie, mâncai supă din asta și când erai mic? Da, sigur. E tradițională. Supă cu pui de pe bătătură. Eu nu mai pregăteam. What does tradition mean to you? Tradition means family. It means what you did when you were a child, but also what new habits you create with your family. So it's a bit of a mixture of both. So, what's a tradition you had growing up that you brought into your adult life in your family? Every Christmas Eve, before going to bed, we'd all get into the family car, get some hot cocoa, and look at Christmas lights. Drive around, look at all the neighbors' Christmas lights, and talk about them, listen to Christmas music, come back, and when we were kids, we'd get into bed because Santa Claus was coming. And then as adults, you stay up a little bit later, watch movies, have a few drinks, chat, talk about the year, and enjoy the evening, enjoy the atmosphere of Christmas. And why is tradition important? Because life is so chaotic and unpredictable, and you never know what sort of problems are going to happen every year. But what you can count on is tradition. Whether that's looking at Christmas lights or watching Christmas movies every year with your family, whatever your tradition is, regardless of whatever problems you have that year, tradition is constant. What's your opinion as an American of Romanian Christmas traditions? It reminds me of a lot more of like an old-fashioned family-centric Christmas, because in America Christmas is quite commercial. And the idea of not spending so much time worrying about gifts and more time focusing on the family and spending time together as a family is much more prevalent in Romanian society, I think, than American society. And I'm talking about extended family, so aunts, uncles, grandparents, cousins, etc. Versus an American family where it's usually just the nuclear family, so mom, dad, brother, sister, etc. And a lot more of time spent with your extended family and your relatives
and less time focused on getting the latest iPhone or getting the latest gaming console or whatever it might be. There's a little bit more of an importance put on family and spending time together versus spending money on each other. Sunt aici. O lingură pentru tătăică? Ce avem aici? Care-i treaba cu murăturile? Iată, e castravete, e gogoșar, e conopie. Asta e țelină. Cum le murează? Sare, oțet, țelină. Și care-i treaba cu șprițul? Apă și vin. Doamne ajută să Vă împliniți visurile. Și un an Doamne ajută! reușite. Visurile care le Sărut. mergeam cu mama aia să împărțim laptele prin cartierul Cu ăsta mama și ta. cu mama mea. Până la Vitan, până la poșta Vitan, așa era. Și de acolo, după ce termina de vânzare, plecam spre casă. Și spre casă era un restaurant pe calea Dudește și acum lângă mall-ul ăla mare și oprea calul acolo, se oprea, că știa că în fiecare zi se oprea acolo. Și coboram din faiton, că așa se numea faiton, și mama aia lua o gustare pentru, nu știu, cu brici, chestii de-astea. Și bea, și comanda mama aia o albă și pentru mine un țap. Și beam și așa aveam o satisfacție că îmi bău și mă dădeam și o mare, că sunt bărbat acum, intru în restaurant. Ce înseamnă tradiție când... Pentru mine tradiția înseamnă că ceva care ai petrecut-o și trebuie să lași în urma ta generațiilor următoare, să o moștenească mai departe. Care este o tradiție pe care o aveai în familie când erai mic și ai E transmis-o? sărbători când venea ajunul de Crăciun să cântăm cântece religioase, cu nașterea pruncului, cu steaua, cu multe... De anul nou era cu plugușorul ca să fie an bogat, mergea cu boii, cu plugul, cu sămânța aruncat pe drum așa ca să... imitație că semeni pentru... Bogăție. Pentru anul în curs, pentru cum ar fi acum anul 2023 să semeni. Și care e o tradiție care ți-a plăcut când erai copil și ai dus-o mai departe pentru copiii și nepoții tăi? Să moștenească și să continue tradițiile toate care sunt de 2000 și ceva de ani, care sunt și să meargă ca să nu se uite tradiția și istoria românilor niciodată. Să fim împreună. Care e tradiția pe care o făceai când erai copil și după aia ai preluat-o și ca părinte ai dat-o mai departe? De exemplu, nu știu, să faci cozonaci sau să faci vin. Asta în privința... O tradiție pe care ai dus-o mai privința departe. gospodăriei, da. Când se căsătoresc doi tineri, să-și urmeze cursul de părinți, să devin părinți atunci, dă Dumnezeu naștere, 1, 2, 3 copii, cât îi dă Dumnezeu, și să-i educe în stilul care părinții înaintașii lor au dus mai departe. Ce frumos! Și aș vrea să și voi, nepoții și strănepoții noștri, să duceți mai departe toate. Și, de exemplu, o altă tradiție să făceai vin Ca să fac vin? cu tatăl tău și după aia făceai și... Pui vița de vie întâi. Pui vița de vie crește
Și după ce crește la 2 ani face rod și face struguri. Și toamna, în luna lui octombrie, culegi via, rodul din ea strugurii, îi bagi la un teasc de zdrobești, un zdrobitor, de acolo îi bagi la un teasc, la o presă, ca să scoți tot musul din struguri, îi bagi în butoaie și din butoaie încep să fermenteze. Prin fermentație devine vin. Devine vin. Și vinul îl tragi după drojdea care a lăsat-o el la fund, îl tragi în alt butoi curat nou și îl lași până la Crăciun. Și la Crăciun, când a venit Crăciunul, încep să scoți și bei și bei și bei. Păi, pune-i gățuică, titi, din boasca de la struguri. Și din restul strugurilor care rămân de la vin, Boască se numește. îi pui în alt vas, îi strângi într-un vas, așa, el nu mai are mult mus sau zeamă, dar totuși îi lasă. Și acolo îl bați bine, bine ca să nu intre aer în ea și după 40-50 de zile el a fermentat din nou morhotul ăla și există un cazan special cu de a fierbe țuică, adică un cazan și din cazan o pornește o conductă, o țeavă, intră într-un butoi de răcire și de acolo iese numai aburul ăla care se formează în alambicul ăla în fiert, acolo iese țuica, se numește țuică. Și ce ziceai că țuica asta e aia pe care o ai cu 2 ani mai mare ca mine? Din aia care avem, tataie făceam fiecare an. Și nu se bea cea de anul din urmă, nu se bea. Mai rămânea 2 litri, 3 litri și o puneam peste an continuu. Și din an în an am pus așa până n-am mai făcut deloc, rămăsese vreo 100 de kilograme de țuică. Și de atunci bem de ani de zile, bem de ea. Are aproape 30 de ani țuica asta pe care o bem, nu? Pe care ne-ai dat-o azi. Așa, cât are? Că ai zis că e cu 2 ani mai mare ca mine. Da, are 30 de ani. Super! Așa e. Și o băutură, vinul, fie țuica, fie din alcool, din cât sunt mai vechi, adică să învechești, de asta sunt mai bune. Zi-mi o tradiție de Crăciun. De Crăciun, ce fac românii? Când ai o gospodărie, nu stai la bloc sau nu stai într-o curte. Ai găini, ai vaci, ai porci, ai cal, Dacă ai crescut în timpul anului un porc, înainte de Crăciun de Inas se taie porcul, se fac toate preparatele astea din carnea de porc, începând de la cârnați, cartaboș, slănină, tot felul din produse care se fac, din el fac. Și, Pate, da, piftie. da, totul din carnea de porc care se fac. Ce înseamnă tradițiile pentru tine? Tradițiile înseamnă locul unde trăiești, da, unde ai trăit, unde trăiești, toate obiceiuri care le-am moștenit de la bunici, de la părinți, da, și le-am dus mai departe. Colinde de Crăciun, mergeam cu bună dimineața, primeam nuci, covrigi, mere, bănuți mai puțin, de sorcova primeam bănuți, da. Sorcova de anul nou te sorcovește ca să fii sănătos tot anul pe spate, da, să fii sănătos tot anul. Sorcova veselă, știi, da, și tu. Primeam bănuți atunci, mergeam din casă în casă, apoi am dat-o mai departe copiilor, căsătorindu-ne, da, având copii, am dat mai departe copiilor, nepoților, da, și tradiția de Crăciun, ce este? Tăiatul porcului, cozonacul de Crăciun, sarmale, tot ce se face, un borș de perișoare, piftie, ne adunam, familia, se întrecea familia, era foarte frumos, cu copii, cu nepoți, cu bunici, cu părinți, foarte frumos. Dimineața, în ziua de Crăciun, mergeam la biserică, veneam acasă, împărțeam bucatele făcute,
Apoi puneam masa în familie cu o țuică fiartă, cu o ciorbiță de perișoare, cu friptură, cu sarmale, cozonac. Și de ce e important să dai tradițiile mai departe? Pentru generațiile viitoare să nu se piardă tradițiile românești. Simți că te ajută să te împlinești spiritual, Da, tradițiile? foarte mult. Christmas morning is an exciting time for all members of our family, and not only because of the gifts, but also for the opportunity to have a lazy morning together before a wild party in the evening. Just little positive things to keep you going. Thank you very much. When my sister and I were growing up, Santa used to make in-person visits on Christmas Eve. When we got older and Santa decided it's time to prioritize visiting younger children, he started leaving the gifts underneath the Christmas tree for us to open in the morning. Ollie, who is born on Christmas Day, gets to be my assistant gift opener after unwrapping his own presents. Christmas breakfast is a ceremony in its own right. We have some of our favorite foods, such as cured meat sandwiches and omelets. Hey, no one said it was healthy. That's where the orange juice comes in addition to having cozonac, which we only have for breakfast on Christmas and Easter, so it's a true specialty, followed by coffee on the couch and a mandatory Christmas movie screening. Mamaia mea făcea cozonaci. Mama făcea pomul. Venea Moș Crăciun în fiecare an. Și eram foarte emoționați și foarte fericiți. După care ne adunăm toți la masă și cele mai puternice amintiri legate de sărbătorile de iarnă sunt cele în care mergeam cu Sorcova. Ce drăguț! Și ce-i Sorcova? Sorcova este un băț împodobit cu flori de hârtie și cu care faci urări de bine, de prosperitate pentru anul ce vine, ce tocmai începe, și îi colinzi pe cei dragi. Le urezi tot ce înseamnă prosperitate și lucruri frumoase. Ce frumos! Tradițiile sunt importante pentru că reprezintă valori, reprezintă legătura cu trecutul, reprezintă viitorul și te reprezintă. Ce tradiție ai dus mai departe? Tradițiile pe care le-am dus mai departe sunt întâlnirile, masa de Crăciun în familie, pomul de Crăciun, darurile de Crăciun, bucuria de a fi împreună, magia care ne dă Crăciunul. It's our family tradition to host Christmas dinner at my parents' house, so my grandparents, aunts and uncles, cousins and their extended family joins us for a night of dancing, 4 courses of delicious food and dessert, and quality time together. Dancing is a big part of how we celebrate any occasion, and my dad is usually the one to set the tone.
For dinner, Grandma's famous pickles make an appearance again, as they are the perfect company for the meat courses made up of turkey, pork roulade, and lamb tagine. My dad usually tries to make something different every year, so there's always something exciting to try. At the end of the party, we usually take a bit of time to unwind, play with the dogs, before going to bed and starting everything over in the morning. In Romania, we usually celebrate Christmas all the way until New Year, so we get a few more days of the Christmas special breakfast, family dinners, and Christmas movies. On the second day of Christmas, it is tradition to have a celebration with my closest friends, and on the third day of Christmas, we have dinner with the grandparents. Today, my grandfather will demonstrate how mici are made, which follow another recipe that has been in our family for decades. Mici cu porc, cu vită și cu oaie. Carnea a fost tocată la o sită mai deasă, așa. Și s-a pus condimente la el, cimbru, usturoi, piper. Au, ce zeamă curge de nebun. I-am luat pe toți, da? Da. Auzi? Ia, poți să mai stai aici lângă grătar, astfel încât să iau și grătarul. Și spune-mi, micii sunt o mâncare tradițională? Micii sunt o mâncare tradițională. Și bicarbonat. Pentru bicarbonat se pune ca să umfle, să menține zeama. Da. Cum s-a pornit micii? De unde a pornit micii? Prima dată a fost cârnați. S-a făcut și cârnați. Și la un moment, la un restaurant, nu mai făcea față să umple masele. Și a început să-i pună așa, să vadă dacă merge. Acum 100 și ceva de ani în urmă, 150 de ani. Da. Nu mai făcea față, că avea clienți mulți și atunci a început imediat să vadă cum merge. Și a mers. Și de atunci a rămas mici. Făceau și mici, făceau și cârnați. Asta de ce trebuie să-i faci vânt? Să dea focul să meargă mai repede. Și cam cât timp îi ții pe grătar? Depinde și de compoziția lui, depinde și de foc, ce foc aici. Dacă trebuie să ai un jar mai bun ca să-l... Nu flacără, dar totuși un jar mai puternic, adică... Nu, dacă face flacără, la fumă, nu mai e bun. Rețeta asta o faci împreună cu tataie? Sigur că da, amândoi. Amândoi facem. Time to get ready for Rebellion. Traditionally, my sister and I host a New Year's Eve party every year, and it's with her friends, with my friends. So today we're doing all the shopping at Metro, which is like Costco. You can buy in bulk, and my parents are also shopping for their party. So we have a big box full of prosecco, fruits. It's good luck to eat fruit salad on New Year's, and we have sweets and loads of other goodies. New Year's in Romania is a big deal. And tradition says you need to wear something new the night between the years for good luck. So I'm trying out a new haircut, and I'm relieved when I discovered that my spontaneous decision to get bangs worked out. After all, who wants a bad haircut for the biggest party of the year? My husband will pass the verdict on his Romanian Christmas, and I invite you to let me know your thoughts about these European traditions and share a few personal ones. How was your first Suica Fiartă experience? Mulțumesc.
Please. Oh, just could not eat more. So what happened? The plate? Yeah. Romanian Christmas beat me. I lost the man versus food challenge. I couldn't do it. Thank you for watching. Please support my channel by subscribing and liking this video.